Președintele Consiliului Județean Călăraș, Vasile Iliuță, a declarat în cadrul unei conferințe de presă că în cursul acestei săptămâni va avea loc o consultare consilierii județeni pentru a analiza bugetul și a stabili repartizarea acestuia. Pentru anul în curs, bugetul instituției este redus cu 45% comparativ cu anul trecut, iar pentru a putea demara investițiile programate în acest an, președintele Consiliului Județean Călăraș spune că intenționează să facă un împrumut bancar. Ar trebui să adaug și eu bugetul Consiliului Județean mai mic cu 45% comparativ cu anul 2019. Anul trecut am avut un buget cu 25% mai mic, iar anul ăsta el a venit și a continuat mai mic ca în 2019. Sper ca cu această ocazie cu dumneavoastră să fac o invitație publică joia viitoare la ora 9, lansăm o invitație partidelor care compun Consiliul Județean, Pro România, USR și PNL, îi invit, o să invit și oficial, să putem să analizăm bugetul pe care l-am primit cu 45% mai mic, să vedem cum reușim, ce activități și ce finanțăm noi în anul 2021. Nu vă ascund că am fost la ministrul finanțelor, domnul ministru Nazare, și am lansat cererea de împrumut pentru județul Călăraș, solicitarea de avizare pe Comisia de Împrumuturi la nivelul Ministerului Finanțelor pentru a putea să completăm investițiile pe care, dacă nu, eu n-am reușit să spunem să mai avem fond de rulment, pentru că anul trecut toți banii din fondul de rulment, fondul de rezervă al Consiliului Județean s-a dus în salarii pentru protecția copilului, Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului. Ați primit sau cei de la prefectură au contestat proiectul de hotărâre privind contractarea împrumutului de 87 de milioane și dacă în urma discuțiilor purtate cu Nazare, cu ministru, aveți vești bune sau nu? Faptul că nu s-a fi îndeplinit procedura și anume că la finalul anului ați avut deficit bugetar și pe secțiunea de dezvoltare și pe secțiunea de... Deficitul bugetar a fost acoperit din fondul de rezervă al Consiliului Județean, nu a fost deficit la final de an. Pot să spun decât atât. În discuția cu ministrul Nazare, lucrurile au fost foarte clare. Nu va sprijini nicio administrație locală județeană dacă depășește procentul de 30%. Situația bugetară a României astăzi e una delicată. Mi-a spus că lucrurile vor funcționa pentru toate administrațiile care vor să se împrumute și se pare corect că putem să ne împrumutăm la gradul maxim pe care poate să le ia o administrație județeană sau locală 30% din bugetul anului trecut. Deci, noi am estimat, avem 87 de milioane cerere de împrumut către băncile comerciale. Dacă primim avizarea de la minister, vom scoate către băncile comerciale să contractăm acest împrumut. Și prefectura n-a atacat? Prefectura astăzi n-a atacat. Astăzi, când vin în fața dumneavoastră, prefectura n-a atacat hotărârea de împrumut a Consiliului Județean. Și dacă nu primiți avizul, domnule președinte, de împrumut? Dacă nu primim avizul, înseamnă că trebuie să ne conformăm, nu putem să intrăm pe piață, să ne împrumutăm de la băncile comerciale. Eu sper că vom primi împrumutul, discuția a fost destul de favorabilă și nu văd niciun risc să nu primim avizarea pentru a ne împrumuta.